Bună, dragilor, în filmulețul de astăzi aș vrea să vă arăt ce produse vom lua cu noi în călătorie. Ai grijă că încalci pe plasa asta. Marc vrea să miroasă balsamul. Vai, dar ce-i pe mâinile tale, mă, băiatule, mă. De unde e atâtea scame? Deci vreau să vă zic că e o căldură la noi. Avem 26 de grade. Nu știu acum cum mai e, dar aveam 26 de grade în casă. Nu mai pot, frate. Oricât a lăsat geamul rabatate, uși deschise să se facă curent, cred că cu timpul trebuie să ne punem aer condiționat sau ventilatoare prin toate camerele, nu știu. Da, vine aici! Mini a plecat afară, vine imediat. Hai să șteargă mama pe mânuțe. Și mi-am făcut un frappuccino ca la Starbucks. Dacă vă interesează, o să vă uitați la vlogul din seara asta și vedeți, eu am arătat cum am făcut această băutură. Se poate face și pentru copii fără cafea sau și pentru voi adulți dacă nu consumați cafea. Eu mi-am făcut cu puțin Nes. Îmi place și, dar acum am simțit nevoia de puțin Nes, parcă să îmi dea așa un pic de energie, mă simt moleșită și cred că și de la căldura asta. Așa aș fi stat și eu în pat să mă odihnesc sau să dorm un pic. Și abia am venit, am fost puțin plecată, am făcut asigurare de călătorie și asigurare la mașină, am făcut-o mai repede cu, adică mai repede, am făcut-o de duminică cu gândul că poate vom pleca duminică, dacă nu vom pleca duminică, vom pleca luni, încă nu știu, trebuie să vedem un pic, să ne gândim cum suntem. În mare parte noi am vrea să plecăm duminica asta și am plătit pentru 9 zile de călătorie, 230 de lei, ceea ce include și asigurare medicală și asigurare la mașină, asistență rutieră, în care ne-a detaliat ce include foarte multe chestii, 50.000 de euro de persoană, include COVID-ul și multe alte chestii. La asistența rutieră include dacă îți pierzi cheia la mașină, dacă ai rămas fără combustibil, accident, pană, nu știu cum, câte zile de cazare la hotel. Am acea foaie pe care scrie și detaliază tot. Marc își dorește să meargă afară, doar că afară este foarte cald și eu nu vreau să mă duc afară. Până la ora 6 fără 6 jumate, nici nu mă gândesc să merg afară. O trebuiască să merg să cumpăr, să fac ceva de mâncare și stai un pic. Trebuie să ștergem un pic. Ștergem mânuța, că ai uite numai scame. Și să cumpăr de la farmacie încă două soluții din alea mixtură mentolată pentru că data trecută când am fost plecați în Bulgaria, în Grecia, copiii mi-au făcut niște blânde de la schimbarea aerului. Bună dimineața, la schimbatul climei și am avut nevoie, am căutat în farmaciile alea și nici nu știau de așa ceva, le-am căutat, le-am arătat ce conține pe internet, cu telefonul, cu poză și nu știu. Noi suntem singure. Noi suntem singure, stai să beau și eu un pic de sac, mi-e sete de mor. Da, cine e băutura? Băutură, tu ți-ai băut-o? Haideți să începem cu medicamentele. La medicamente eu zic că momentan ajunge, eu le-am scos tocmai acum din frigider. Eu, de obicei, medicamentele care sunt începute sau și dacă nu sunt începute, mie îmi place să le țin la frigider. Nu știu dacă se ține bine sau nu. Oricum, cred că se țin mult mai bine la frigider decât le ține la 26 de grade cum avem acum în casă. Și cred că acum pe seară, că la amiază nu știu cât a fost, că n-am fost în casă, am fost plecată. Mai ales că în farmacie, în supermarket, hipermarket, temperaturile sunt altfel. Clar că merge aerul condiționat. Deci eu menționez că țin medicamentele în frigider, că am fost întrebată de mai de mult timp că de ce țin medicamentele în frigider. Și eu și multe alte persoane care le cunosc, exact așa le țin. Bun, pentru copii am luat aceste pastile masticabile. Asta cu siguranță va fi un vlog lung, să vă luați ceva de băut sau să vă aveți timp să vă uitați. De la 7 ani sunt pentru Selena. Ei nu mai pot să-i bag supozitoare, nu acceptă nici să-i bag, nici să-și bage sub nicio formă. Acest Panadol Baby pentru dureri, febră și îl alternez cu Nurofenul și cu Paduden. Paduden, Nurofen conțin aceleași lucruri. Pentru noi adulții am luat aceste pastile Nurofen. Hai să vedem că nici nu mai știu să mai arăt bine. Am luat Emetix.
pentru, ăsta mi se pare că e și distra, de fapt da, e pentru stări de vomă, taie greața, stări de vomă. Am luat să avem la noi, că niciodată nu se știe. Încă două pliculețe de alinan, ultimele pliculețe care le am pentru digestie ușoară. Supozitoare pentru marc, am luat supozitoare de 125. Supozitoare Nurofen. Ce-i acolo? Nu-i voie, de unde l-ai luat? Pune-l în borcan, să nu-mi dai pe covor. Uite, Seri mi-a dat mai înainte pe pătură. Deci astea sunt de 300, sunt Novocalmin. Astea sunt de 125. Și supozitoare Nurofen de la 2 ani plus. De la 2 ani în sus. Astea nu am pentru marc. Toate medicamentele astea le voi ține și în frigider. Când vom pleca, vom lua frigiderul cu noi. Așa ne-am stabilit. Aici am luat paracetamol pentru noi adulții. Am luat această, fai de mine, văd că mi-a și curs, tintură de propolis. Dar cum de-a curs? Că doar a fost închisă bine. Și pentru durerile de măsia, când nu își face efectul siropul, dăm în zona unde te doare măsiaua, la gingie sau direct pe măsia, și te ajută foarte, foarte mult, amorțește. Și uleiul de cuișoare, dacă nu știați, ție. Deci te ajută foarte mult. Ia să vedem. Acum trebuie să schimb, cred că punga asta o voi schimba. Văd că s-a șters. Dar o să trebuiască să pun asta într-o sticluță, într-o punguță separată, că văd că a curs. Și aici am mixtură mentolată, vă recomand să vă luați și voi. Eu zic că e bine să avem astfel de mixtură în călătorii, mai ales că nu știți cum reacționează copilul sau voi, poate faceți niște blânde, poate, ce știu, schimbați aerul, o alergie, ceva, vă ajută să nu vă scărpinați și să vă răcorească zona. Bun, astea sunt medicamentele care le iau cu mine, în cazul în care e nevoie, mai sunt și acolo farmacii, dar eu am luat și eu zic că e suficient, că avem din toate, și pentru durere, și pentru greață, și pentru digestie, copiii în special. Sperăm să nu avem nevoie de ele. Anul trecut le-am luat și mi se pare că am luat mai multe medicamente, dacă nu mă înșel. Anul trecut n-am făcut un filmuleț despre chestia asta, sau cred că n-am făcut. Eu zic că sunt suficiente. Uite că am mințit, am luat și am băgat și tinctura asta. Doar am zis să o pun separat. Noroc că am văzut acum. O las aici, o să o pun separat. Bun. Stai că nu știu cu ce să mai încep. Aici mi-am luat acest portfard să-mi pun banii, cheile de la mașină, că nu plec tot timpul cu portofelul după mine și cred că oricine face aceeași chestie. Ori dacă îl iei după tine, îl iei și îl lași în torpedo la mașină, sau dacă nu îl lași în camera unde te-ai cazat, dar niciun caz nu iei tot timpul actele cu permisul, cu tot, când mergi la plajă. Mă refer, când mergi la plajă, dacă locuiești acolo în acea stațiune, că dacă te duci cu mașina, clar trebuie să-ți iei actele. Și în genul de aceste portofele, portfarduri, eu tot timpul îmi pun, v-am zis, ori și telefonul, bani, îmi bag câteva foi de bani mărunt sau ce am acolo, și cheia de la mașină, cheia de la cameră, și ăsta îl port după noi. Da, mi-am luat spirit într-o sticluță cu pulverizator, așa. Mi-am luat balsam de rufe, nu am umplut sticluța pentru că am zis că și așa asta care nu am, cred că e destul de mult, mai ales că se pune vorba aia un căpăcel când pui o cantitate, adică o tură la spălat de rufe cu calumea, nu cum plătești un costum de baie sau așa. Să nu râdeți de mine, dar eu sunt genul, tocmai de asta mi-am luat și spiritul și mi-am luat și igienolul. Dacă ar fi fost la mintea mea, mi-aș fi luat și clorul după mine, dar mă mulțumesc cu astea sau găsesc oricum acolo. Mie îmi place foarte mult să-mi dezinfectez toaleta când mă duc la orice cazare, indiferent că e în țară, că e în afară, oriunde îmi place să-mi dezinfectez toaleta, chiuveta, cada, tot, tot, tot. Și dau cu acest spray. Anul trecut nu am avut din ăsta, dar am avut spirit și mi-am mai băgat o soluție de dezinfectant care o aveam în toaletă, într-o altă sticluță. După ce dau cu ăsta, clătesc, șterg cu prosoape de bucătărie din acelea de hârtie, știți că am menționat că de obicei le luăm la noi. Acest spray e util să dai să pulverizezi și pe clanțe și pe paturi și pe tot ce vrei, și chiar vă recomand să aveți ceva de genul la voi dacă plecați în
orice vacanță, indiferent că e în țară, că nu e în țară. Dacă nu aveți de unde să găsiți așa ceva sau nu vreți să cumpărați, vă recomand să vă luați bidonul cu spirit, ori într-o sticluță mică, ori bidonul mare, puneți pe acel prosop de bucătărie și dezinfectați și ștergeți, că vorba aia, acolo vă puneți periuțele, una alta, cu toate că noi avem capace din acele la periuțe, dar e, știți cum e, așa e mai bine. Da, mi-am luat și un set de pungi, că nu le car în spatele, că rămân mașină. Mie îmi place de obicei să-mi pun și periuța, am punguță individuală sau, ce știu, poate mai ai nevoie un chilot, a făcut caca pe el, ai o punguță la tine pe plajă, ți-ai luat, ai băgat chiloțelul de caca și te-ai dus și l-ai spălat acasă, nu bași punga, nu bași chilotul direct în plajă. Deci niște pungi, eu zic că sunt utile pentru a le avea la noi. Am luat tot setul acesta de paie, sunt 100 de bucăți, dar sunt varianta cea mai mică și am zis hai să le iau pe toate. Lor le place să bea cu paiul tot timpul apă, suc și să avem paie și mie îmi place să beau, după cum știți, cola sau bere. Și chiar am vorbit cu soțul meu, mi-a zis că mâine mergem să mai cumpărăm niște doze de suc, că el vrea doză de suc, de ce i-am luat la bidon, că el vrea la doză și vom merge să mai cumpărăm niște doze. Ce să-i face dacă el așa vrea doze de suc? Aici am luat, am și furculițe de plastic, și lingurițe de plastic, și de tablă, le-am luat să avem câte una din fiecare, să avem la noi. Poate vrem să mâncăm ceva, un iaurt sau ceva și mie nu prea îmi place să utilizez. Am eu așa în capul meu, deși știu că în momentul în care mă duc la restaurant, la tavernă, acele vase sunt și tacâmuri folosite de atâția oameni, dar așa mă simt eu bine. Să nu mă criticați pentru chestia asta, așa e să fie stilul meu. Aici mi-am luat un cuțit care are și o protecție din aceea de plastic, dar eu totuși l-am înfoșurat în prosop de cuție și l-am băgat într-o pungă. Anul trecut am luat tot așa un cuțit de la soacra mea când am plecat și i-am dat cheia ca să aibă grijă de mine. I-am cerut ei un cuțit, că noi uitasem să luăm cuțit și vorba aia, poate ai pe acolo nevoie să tai un pepene, poate ei nu au cuțit din ăsta cu vârf să tai pepene, poate are cuțit din ăla doar să ungi pe pâine sau ce știu eu. Așa îmi place mie, să nu râdeți de mine. Da, ai băgat slime înapoi la borcanel. Da? Îmi iau această gentuță. Această gentuță am cumpărat-o din Sinsay. O voi lua la mine în momentul în care ieșim seara, la tavernă, la plimbare, să pot să-mi pun și eu telefonul, cheile, un rujuleț și să o iau după mine. Să nu uitați să vă luați astfel de gentuță, să aveți la voi tot așa. Eu zic că e foarte utilă o gentuță așa micuță dacă aveți. Cine e? E Sally. Da, a sunat, s-a dus să o ducă pe mine și văd că s-a răzgândit. Bun, am mai luat aceste pahare de plastic să le avem la noi. Dacă aveam mai multe, luam mai multe, dar deocamdată le-am doar pe astea. Și dacă mai e nevoie, voi mai cumpăra de pe acolo, că voi găsi cu siguranță. Oricum, îmi imaginez că și în acest videoclip iar voi primi tot felul de mesaje că pleci cu toată casa după tine, că-ți iei, că-ți faci, că-ți dregi, dar eu una consider că tot ce am luat aici este util, că zici, mai stau 6, 7, 8 zile, 9 zile, 10 zile sau cât stau, 5 zile, până și 5 zile eu zic că ai nevoie de lucrurile astea și, na. Am luat aceste pahare, sunt cumpărate din Jumbo și îmi plac foarte mult, mama, sunt compacte, le putem... Ouleu, să nu te neci! Sunt compacte și le... Duci bomboanele cu trenul, le puteți lua după voi în asta și în gentuță când mergeți la plajă. Stai să vedem unde mai pun produsele, că trebuie să mi le organizez oricum să le așez, că ieri le-am băgat așa. Aici am porfardul cu machiaje, nici nu știu să încep să vi-l arăt acum, dai să vi-l arăt, că după aia mie că-l pun aici și rămâne aici. Mi-am luat această trusă de la Make Up Revolution, nu știu eu să pronunț, că nu prea le-am eu cu engleza, în fine. Conține fard de obraz, iluminator și contur. Și așa am mai primit toată un comentariu mai demult că n-am pronunțat corect. Da, eu nu știu eu să pronunț bine toate produsele astea de cosmetice. Te ciu-ciu. Aici mai am o paletă pentru sprâncene, dar nici nu știu de la ce firmă e asta. Habar nu am. De la Berry, nu știu. Pensula asta, am mai luat pensula asta, un rimel rezistent la apă. Ce faceli? Bem apă.
o pensulă pentru pudră, o bază de machiaj, fond de ten de la Catrice, asta îmi place foarte mult. Încă o pensulă, pensulele astea de la Lidl sunt superbe, deci le ador. Pudră. Un ruj. Mami, m-a dat ursulețul acum. Ți-a dat? Ce ursule să-ți dau? Încă un ruj. Ți-a mâncat? Încă un ruj. Eu trebuie să am la mine mai multe rujuri, că așa mă simt bine. Pensulă pentru sprâncene. Încă o pensulă. Gel pentru sprâncene. Și corector. Astea sunt produsele care mi le-am luat de make-up. Mă voi aranja și eu puțin pe seară, în momentul în care vom ieși la o tavernă, la o plimbare, că nu poți să te duci cu fond de ten la plajă, la mare, să-ți curgă vorba aia machiajul. Cel mult dacă mă voi da, mă voi da cu rimel la ochi, că e rezistent la apă, în rest nici nu mă complic să mă dau cu fond de ten și alte chestii. Bun, ia să vedem aici. Aici am luat niște plasturi. Mami, mă duce la șină să-mi ia cătenul. Te ajut la șină dacă stau așa să mă tot întrerup, să încheie filmulețul, se lungește filmulețul mini. Nu-i voie. Mi-am luat acest spray pentru corp, care îl folosesc și pe păr. Îmi place foarte mult cum miroase. Vine imediat, Sally. Și mă dau și pe corp și pe păr cu el. Acest spray împotriva țânțarilor și a căpușelor. Am zis să luăm, să-l avem, când cel puțin am trecut în Grecia, că nu se auzeau de țânțar pe la urechile noastre, să vedem, poate dacă ne pulverizăm cu așa ceva, nu se mai apropie țânțarii. Aceste două parfumuri, pentru ăsta pentru mine și ăsta pentru soțul meu. Le ador, miros divin. Dacă nu ați încercat Opulent, încercați-le să vedeți că sunt bune, sunt super bune. Deci ăsta e Opulent Blue Out, ăsta e Opulent Musk la Tafa, și mai e celălalt negru, că și pe altul avem. Deci miroase foarte, foarte bine, persistă și sunt foarte ieftine. Bun, hai să vedem ce am mai luat aici. Aici mi-am luat acetona și o ojă roșie. Sper să nu scap ceva și mi le-am băgat așa în punguțe. Prinzător de păr. Da, dar unde să le mai bag? Mai ai unde să le pui pe pat? Doamne, ce cald e, împinge-le în spate. Acest spray uscat de la Balea, sincer să fiu, nu știu, de miros, miroase foarte bine, doar că mi se pare puțin ciudat în comparație cu cele de la Batiste. Parcă și îngrașă părul și îl încarcă foarte, foarte mult. Hai, Marc, lasă-mă să filmez și eu, mama. Nu? O lamă. Am luat că eu folosesc lamă mai des, că na, știți cum sunt bărbații, nu prea așa de des. Încă o cutiuță cu plasturi sau bandaj, ce-i ăsta. Așa. Aici mi-am pus Dero și am băgat în două punguțe ca să nu am vreo surpriză. Puțin Dero, nu foarte mult, că v-am zis, îmi place să clătesc costumele de baie. Sau dacă mai avem un chiloțel în care Marc face caca sau ce știu, să avem un Dero. Toate că pot să-l sper și cu săpun, dar să fie acolo. Această cremă de protecție cu SPF 30. Îmi place foarte mult cu miroase și am și balsam de buze și miroase bestial. Acest ulei de la Nala cu sclipici, miroase foarte bine a cireșe și ălalt cu caramel e bestial, doar că am mai vorbit că acest ulei arată bine pe pielea bronzată, adică pe pielea așa cum o am eu deschisă la culoare nici nu am văzut nimic, doar foarte puțin sclipici. În rest nu lucește pielea, nu e wow. Măscuțe, aici am și pentru noi și pentru copii. Astea sunt ale copiilor și astea sunt ale noastre. Mini, nu-i voie! O cremă cu măsline, dacă nu mă înșel. De fapt, nu, asta nu-i cu măsline, cealaltă, că mai am una. Mini! Marc! Niciodată nu pot să filmez nimic, liniștit, Doamne! Două pachete de șervețele uscate. Și aici balsamul de buze, tot cu SPF 30, Sundance,
Miroase bestial. Asta o să iau să-l bag aici în porfardul cu machiaje. Mars, te rog frumos să vin apoi. Absorbante de zi. Nu ziceți și voi. Ziceți și voi. N-am mai întrerupt acest filmuleț, că dacă îl mai întrerup până le editez, durează, știți, vechea problemă. Ia să beau și o gură de asta. S-a norat la noi, dar chiar dacă s-a norat așa, se mai vede așa câte o rază de soare, dar e foarte mare căldură, o năbușeală. Mar! Uite așa la trăcățeaua asta toată ziua și uneori și noaptea. Mini, nu-i voie! La locul tău! La locul tău! Deci hai la locul ei! La locul tău! Hai să ne jucăm cu trenul, arată-mi cum car bomboanele, haide, haide, Doamne, nu mai pot, simt că o iau razna. Deci dacă nu lași cățelul în pace, o duc la locul ei, de aia, de kikiriki. Mi-am luat acest gel de curățare, nu mai am foarte mult în el. Cam până aici mai am, dar am zis să-l iau să-l termin. Da? Așa, să te doară măseaua. Pastă de dinți copiilor, trebuie să iau și eu o pastă de dinți, că nu mai am în casă și eu. Dacă în cazul în care uit să-mi cumpăr o pastă de dinți, o voi lua pe asta care o am în baie. Dischete de machiante, v-am zis, mi le-am pus așa în punguțe. Peria noastră de păr. Asta îmi place cel mai mult, cum periază părul. Mi-am luat și cremă de mâini. Închide ușa! Bravo! Suportul acesta pentru periuțe. Saci de gunoi. Nu-i voie, mini! Șervețele umede de două pachete. Le-am luat un pachet albastru și un pachet verde. Și astea de la DAV îmi plac la nebunie. Dacă nu le-ați încercat, încercați-le, că sunt super faine. Așa. Un șampon de la Garnier Fructis. Periuțe de dinți pentru mine și soțul meu. Periuța Selenei. Ea mai nou e cu periuță, cu periuță cu culorile albastre. Periuța lui Marc. Așa, un balsam de păr de la Sunsilk. Uleiul de plajă pentru adulți. Săpun lichid de la DAV. Nu mai știu pe unde să le mai pun. Deodorantul meu de la DAV cu cacao. Soluția după plajă. Ajută-mă, punem și mie astea pe pat, te rog. Un gel de duș de la Nivea cu argilă. Dischete de machiante îmbibate în ulei. Foarte bune, le recomand. Sunt subțiri și îmi plac la nebunie. Soluția solară pentru copii. Ia meu ăsta. Ia tău ăsta, da. Un deodorant pentru soțul meu. Pun tu mașină. Pentru tata. Tata. Bețișoare de urechi. Și cred că am terminat cu... A, mai am aici ceva, uite că acum o văd. Și șampon și gel de duș pentru copilași. Nu i-am mai luat soțului meu gel de duș, că mai am, dar credeți-mă că n-are rost acum pentru câteva zile să mai aibă, că mai are uneori dăți în care zice, bine mă, că-mi dați să mă spăl cu șampoanele și cu gelurile voastre, dar nu mai mi-e în cap în ghiozdan, vă zic sincer și... Doamne ferește, unde mama, nu te uiți? Te-ai lovit? Ce fața, mă? Hai la mama. Ioana, Ioana, ții cu fața aia. Rup șinele de la tren. Și dacă mai luam și gelul de duș al lui și șamponul al lui și tot, am zis, lasă că nu moare dacă se spală câteva zile și el cu gelul de duș de la noi. Și...
Acum să vedem, nu știu, mă mai răzgândesc, mai mă gândesc, poate până la urmă îi bag prin geantă, dar și geanta lui e tixită, credeți-mă, deci e plină, nu mai e pe unde să mai bagi. În mare parte, ce să vă mai arăt, ne-am luat costumele de baie, șosete, lejerie intimă, prosop de corp, prosop de față, prosop de plajă, geanta pentru plajă, tricouri, pantaloni scurți, rochițe, maieuri, pentru fiecare, pălărie, șapcă, fiecare ce folosește. Da, Marc, vezi? Deci, na, nu știu ce să vă mai zic, nu mai are rost să mai desfac șlap, ne-am luat la noi, ne-am luat sandale, eu mi-am luat sandale și copiii, că soțul meu nu folosește decât șlap și Adidas sandale nu folosește. Ia-l pe ăla, uite că îl mai dau și pe ăsta. Nu știu, oricum am mai băgat ceva pe acolo, dar colacele le-am luat, umbrelă, scaunele le vom lua la noi, eu tind și cred să găsesc și eu o plajă sălbatică, cum am mai văzut, cum sunt în Lefkada, în Corfu și în multe alte locuri sunt, doar că acolo sunt insule și aș fi simțit și eu nevoia de o plajă pustie, fratele meu, unde să te duci să-ți parchezi mașina, să-ți pui umbrela, scaun, șezlong sau ce ai și să stai acolo liniștit, să nu fie absolut nimeni în jurul tău, să nu auzi muzică, să nu auzi gălăgie, să auzi doar valurile mării și să te bucuri de natură, că credeți-mă că sunt sictirită. Ce vrei să faci acolo? Așteaptă, că oricum unii nu mai merge, s-a blocat roata. Sunt sictirită și cred că și voi de altfel sunteți sătui să mergi, ați văzut, când mergi și la mare la noi, la o terasă cântă ceva, ați văzut că sunt șiruri, șezlongurile astea sunt private, sunt alte private și fiecare are terasă proprie, cu muzică și cu toate cele și cântă de la ăla ceva, de la ăla ceva, gălăgie, țipete, urlete și chiar nu simt nevoia de asta, că până la urmă cred că de asta și vrem să plecăm în concediu, să ne relaxăm și să ne simțim bine. Și în Grecia am auzit muzică, ce-i drept, în Bulgaria, nu mai zic că Bulgaria, ori Bulgaria, ori România, cam tot pe acolo e, doar că este curățenie mai mare, serviciile sunt altfel și prețurile sunt diferite. De aceea, și să zicem și imaginile oarecum, dar mare parte seamănă foarte mult din ce am studiat zilele trecute, am văzut o grămadă de videoclipuri și de poze, seamănă destul de mult cu România, mie așa mi se pare, doar că se mai vede zonă de munte acolo și se mai vede pădurea aia, în rest la noi nu se vede, ați văzut, te uiți cu ochii și nu vezi nicăieri copac, absolut nimic. Și am mai auzit și la greci muzică din asta de club, ceea ce, sincer să fiu, chiar nu prea îmi place, să zicem așa. Nu că nu-mi place să ascult muzică, îmi place, dar v-am zis, aș simți nevoia să aud așa valurile mării. Și am mai auzit în Grecia așa muzica lor, care nu o dădea nici tare, o dădea așa încet și chiar e frumoasă muzica lor grecească, mai ales cea tradițională, că aia stil disco, nu prea îmi place, dar cele tradiționale le ador. Și dacă știți și cunoașteți și voi o plajă așa mai sălbatică pe brațul Sitonia sau pe brațul Cassandra, recomandați-mi și mie. Noi anul acesta nu vom mai merge în Sarti, ca să știți, nu vom mai merge la aceleași plaje care am fost anul trecut. Aș vrea să mă cazez în Neos Marmaras și să vizitez multe alte locuri din jur. Dacă aș avea ocazia, aș vrea să vizitez și brațul Cassandra, nu tot, bineînțeles că na, e destul de mare și necesită multe zile și nu poți, mai ales ar trebui să pleci de dimineață și cu copii e foarte greu să te duci să te plimbi la ora 1-2 în căldurile alea, e cam greu. Și dacă știți așa pe brațul Sitonia sau brațul Cassandra, o plajă așa mai sălbatică, să zicem, unde poți ajunge cu mașina și să fie așa mai retrasă, că am văzut foarte multe poze și videoclipuri, sunt înscrisă pe mai multe grupuri, v-am mai spus, din Grecia, Grecia Info Utile, parcă Halkidiki și multe altele. Am văzut că unii oameni au ajuns și deja plajele sunt pline în unele locuri, în altele locuri sunt goale, erau doar ei singuri și chiar au făcut poze, ce bine ar fi să rămână așa.
Multă lume zicea că uite, de aceea prefer zona asta să vin, dar cele mai multe erau pe aceste insule, Lefkada, Corfu și nici nu mai știu că sunt foarte multe insule în Grecia. Dragii mei, sper că nu v-am plictisit cu acest filmuleț. Dacă mai stăteam să vă mai arăt, v-am zis, pur și simplu niște haine prosoape, nu ar rost să mai stau. Sau dacă ar fi, poate aș face un parte a doua, deși credeți-vă că le-am împachetat atât de frumos și nu mai îmi vine să mai umplu la ele. Am mai luat și pentru Marc niște Pampers ca să avem, v-am zis că nu vreau să facă pipi în pat, îl vom pune doar noaptea. Și acum, dragă Mihaela, o abonată, mi-a recomandat să mă duc să cumpăr băiatului un costum din acela de baie întreg și are foarte mare dreptate, cu mânecuți, așa, tricou întreg și cu pantalonaș și papucei pentru a nu se mai răni copiii la piciorușe și mâine vom merge să căutăm acel costum pentru Marc, că Selena nu o stăia cu costume de-astea îmbrăcate. Și papucei. Sper să găsesc, că ați văzut în perioada asta a căldurii, cum și se întâmplă și iarna, când vrei să te duci să găsești ghete, schiuri și multe alte chestii, patine și alte lucruri, nu le găsești. Mini! Sunt luate, că toată lumea merge și le cumpără, așa și acum. Mă gândesc că la Decathlon, nu știu dacă voi mai găsi ceva, dar dacă nu e Decathlon, mă duc și încerc în alte locuri. Poate voi intra, de fapt, cred că aș intra eu mai bine, că și în Jumbo are chestii de genul. Și m-aș duce eu, cred că mâine singură, că dacă intri cu ei, e jale, mă. Adevărul e că și eu dacă intru în Jumbo sau în Pepco, uneori îmi vine să plâng câte produse și lucrușoare frumoase sunt. Doar că chiar dacă le cumperi, ați văzut că le cumperi și le ții acolo și ești tentat să le ai, să le cumperi, dar la un moment dat le pui, depinde ce-ți cumperi, ornamente, lucruri, nu te poți folosi de ele niciodată. Doamne, ce m-a disperat cățeaua asta, că uite așa latră. Mini! Nu-i voie! Îmi cer scuze că tot am țipat. Mini, mini, Marc, Marc, dar dacă ar fi să mă apuc să filmez un video liniște, nu am nicio șansă, credeți-mă, asta ar însemna să filmez după 10 seara, lumină bună nu am, uneori mă cuprinde oboseala și da. Deci plecarea în Grecia va fi duminică sau luni. Am fi vrut să plecăm ori mâine, dar mâine soțul meu abia vine, va fi obosit, trebuie să odihnească, mai avem niște treburi de rezolvat și ne vom decide duminică sau luni. Apropo, am găsit un laborator, auzisem de el, dar am sunat astăzi și se poate merge la ei fără programare. Costă 72 de lei, cu rezultatul în 15 minute, la noi în Brașov, la gara... La gară? Ce-ai făcut, treaba mare? Păi de ce? La gară, la Unirea? Așteaptă că te schimb. Doamne, că nu mai, că m-am zăpăcit cu totul. La gară, la Unirea, acolo la mall, e un centru unde face testele PCR, antigen și multe altele. Costă 72 de lei și îți dă rezultatul în 15 minute. Trebuie să menționez de la început că vrei în limba engleză și... Gata, sper că ați înțeles. V-am pupat cu mare drag și ne vedem la vlogul din seara asta. Pa, pa!